Când vine vorba de New York și mafie, primul nume care îți sare în minte e fără discuție John Gotti. Putem spune liniștiți că e tăticul absolut al lumii interlope. Istoria gangsterilor nu poate fi scrisă fără el, dar omul nu juca singur pe teren. Gotti avea o armată de băieți gata să facă munca murdară despre care lumea preferă să tacă. Astăzi o să scormonim prin trecutul brutelelor din gașca lui Gotti. O să scoatem la lumină toate secretele întunecate pe care ei le-ar fi vrut îngropate pentru totdeauna. Și încă o chestie. Că tot m-ați întrebat în comentarii de filmele care rulează pe fundal, v-am pus lista completă pe canalul meu privat de Telegram. Tot acolo postez și materialele alea prea dure, care pe YouTube ar fi cenzurate instant. Dacă vreți să vedeți varianta fără perdea, aveți linkul în descriere. Iar cine nu are aplicația, lăsați un comentariu aici și o să încerc să vă răspund la fiecare. Să revenim la subiect. În brigada lui Gotti exista un individ cu o faimă care depășea orice graniță, Angelo Ruggiero. Născut pe 29 iulie anul 1940 în Brooklyn. Umbla o legendă că ar fi nepotul lui Neil de la Croce, greul familiei Gambino, dar aia-i poveste de adormit copiii. Sursele serioase zic că nu-i adevărat. Angelo îl respecta atât de mult pe bătrân încât îi zicea unchiul Neil și așa i-a rămas numele. S-a înturat cu Gotti de când erau niște puștani amărâți. Angelo avea, cred că, vreo 12 ani pe atunci. S-au potrivit la fix așa că s-au unit cu frații lui John și și-au făcut propria bandă de cartier. În gașcă erau și Peter Gotti și fratele cel mare al lui John. Au început cu clasicele furtișaguri și spar de mașini până i-a luat poliția la ochi. În lumea subterană lui Angelo îi se spunea coac-coac sau rățoiul. Unii bârfesc că porecla venea de la mersul lui legănat, dar adevărul e că nu-i tăcea gura. Omul vorbea non-stop, frate. Când o lua pe ulei nu se mai oprea, turuia într-una de zici că era o rață speriată. Până și Gotti îi zicea radioul ambulant. Asta vă confirmă faptul că Ruggiero era gură spartă, nu putea ține un secret, nici să-l pici cu ceară. Prin anii 60, când Gotti a început să presteze pentru Carmine Fatico șef în familia Gambino, și-a tras după el toți tovarășii din copilărie. I-a adus pe frate Sugene pe Salvatore, fratele lui Angelo, și pe frații Carneglia. Toată trupa s-a reunit. Ăștia formau nucleul dur al Bergin Crew, practic garda de corp a lui Gotti. Cea mai tare fază cu Ruggiero pe atunci. A furat o betonieră. Vă dați seama. Dar macazul s-a schimbat cu adevărat în luna mai anul 1973. A venit un ordin greu. Trebuiau să-l lichideze pe James McBratney, un interlop irlandez care avusese tupeul să-l răpească pe nepotul șefului cel mare. Gotti și Ruggiero s-au ocupat personal. Au intrat peste el într-un bar plin de lume și l-au ciuruit în văzul tuturor. Sânge rece, nu glumă. Evident, poliția a emis mandate imediat. Pe Ruggiero l-au săltat după 2 luni, dar Gotti a reușit să stea ascuns un an de zile. Aici a trebuit să intervină Don Carlo Gambino ca să rezolve situația. L-a angajat pe Roy Cohn, avocatul diavolului, care a făcut imposibilul și a transformat acuzația de omor calificat în ucidere din culpă. Rezultatul? Au scăpat ieftin. Doar 2 ani de pârnaie. O glumă proastă pentru justiție. Când au ieșit, Fatico a intrat la răcoare, așa că Gotti a profitat și a preluat șefia echipei Bergin. De atunci au fost recunoscuți ca mafioți cu acte în regulă. Dar în 1976 a lovit trăsnetul. A murit Don Carlo, iar Paul Castellano a preluat puterea supremă. Ăla a fost începutul sfârșitului și startul unui război civil sângeros. Mulți cred că totul a plecat de la droguri. Cică Castellano interzisese afacerile cu prafuri, dar soldații nu l-au ascultat. Asta e varianta pentru naivi. Cum v-am mai zis în clipurile trecute, și bătrânul Gambino avea treabă cu heroina, iar oamenii lui Castellano învârteau și ei marfă pe sub mână. Uitați-vă la Roy DeMeo, de exemplu. Ăla era un asasin prea eficient și producea prea mulți bani ca șeful să-l oprească din combinații. Pe Castellano nu-l deranjau drogurile, ci faptul că Ruggiero avea gura mare. Vom detalia asta, dar cert e că gașca lui Gotti era băgată până în gât.
Spionii principali erau Angelo și fratesul Salvatore. Ăsta din urmă a lăsat găinăriile și a trecut la trafic greu de heroină. În anul 73 a scăpat printre degete din lipsă de probe, dar garda stătea geană pe el. În toamna lui 75 l-au prins iar cu heroină, iar în 77 i-au mai pus în cârcă și evaziunea fiscală. Salvatore și-a dat seama că e terminat dacă rămâne așa, că și-a luat nevasta și a fugit mâncând pământul. A lăsat casa și tot ce avea tăind-o spre sud, în Florida. Viață de fugar. Ajuns acolo și-a făcut acte false și o identitate complet nouă. Poza în om de afaceri în muzică și transporturi, dar în spate, folosea interpuși să cumpere proprietăți în mai multe state. Curgeau banii gârlă din droguri. Ajunsese atât de bogat încât plănuia să-și construiască propriul aeroport, auziți la el. Marfa pe care o făcea rost Salvatore era trimisă pachet la fratele său Angelo, iar el o plasa mai departe lui Gerlando Sciascia din familia Bonanno și altor tovarăși din Gambino, Edward Lino și Peter Tambone. Băieții ăștia nu se jucau de-a gangsterii. Planul lor trebuia să meargă ceas fără nicio fisură, nu ca în filmele de acțiune de duzină, ci ca o operațiune chirurgicală, unde eșecul nu există în vocabular. Totul ar fi mers ca pe roate dacă soarta nu le punea piedică pe 6 mai. 1982, ziua în care avionul lui Salvatore Ruggiero și al soției sale a decis să facă cunoștință cu solul într-un mod violent. Dezastrul a avut loc pe coasta Georgiei. Aeronava, un Learjet 23, în care se lăfăia Salvatore, aparținea partenerului său de afaceri, Alfred de Rentach. Federalii aveau un pont sigur că avionul era burdușit cu heroină, dar marfa a ajuns hrană la rechini. Toate dovezile s-au scufundat în ocean, dispărute pentru totdeauna, în adâncurile întunecate. Dispariția lui Salvatore a picat ca un trăsnet pentru echipa lui Gotti, lăsându-i mască. Dintr-o dată apele s-au tulburat, iar scaunele șefilor au început să frigă rău de tot. Casa lui Angelo a devenit rapid cel mai aglomerat loc din oraș. Un dute vino continuu între condoleanțe și discuții despre bani, în timp ce agenții FBI stăteau la pândă făcând poze până le înțepeneau degetele pe declanșator. Nu că Angelo ar fi fost vreun monstru fără suflet, dar în lumea interlopă nu e timp de bocete. Slăbiciunea se plătește scump în jungla asta de beton. S-a trezit obligat să preia frâiele afacerilor lui Salvatore, deși habar n-avea cu ce se mâncau de fapt. Frate susținea totul la secret, așa că preluarea puterii a fost un haos total și plin de poticneli. Angelo cocheta și el cu narcoticele, dar grosul banilor îi făcea pe atunci din jocurile de noroc, mașini furate și cămătărie la nivel înalt. Dar adevăratul coșmar abia începea. Mafioții aveau să afle prea târziu că reședința lui Angelo era mai ascultată decât un post de radio, fiind tixită de microfoane ascunse în fiecare colțișor. Și colac peste pupăză avea un șarpe crescut la sân. Trădătorul care le săpa groapa nu era altul decât Wilfred Johnson. Johnson ăsta a început de vreme cariera infracțională. Avea doar 9 ani când a fost prins cu mâna în casa de marcat a unei cofetării, încercând să șterpelească încasările. Nici nu împlinise 14 ani și deja era șeriful cartierului, conducând o bandă de puștani care făcea legea pe străzi. Destinul i-a surâs în 1957, când l-a întâlnit pe John Gotti. Aia a fost rampa lui de lansare, devenind rapid omul de încredere și umbra viitorului naș. În anii 60, când Gotti s-a alăturat echipei lui Carmine Fatico Johnson, l-a urmat ca un cățeluș. Dar avea o mare problemă, deși mama sa era italiancă, taică-su era un amerindian Cherokee Get-Beget. Legea omerta e strictă, sângele impur nu intră în familie cu drepturi depline. Așa că a rămas un simplu asociat ocupându-se de casele de pariuri, fără speranța de a urca vreodată în ierarhie. Pe la mijlocul anilor 60, după ce a ajuns la răcoare pentru un jaf, trăia cu o speranță naivă în suflet că va fi ajutat. Fusese asigurat că Fatico va avea grijă de familia lui cât timp el e închis, vorbe goale. Șeful l-a uitat imediat ce s-au închis porțile penitenciarului.
Promisiunile s-au evaporat, iar nevasta lui a ajuns să moară de foame, fiind nevoită să cerșească ajutor social de la stat ca să aibă ce pune pe masă. Agenții federali care îl interogau au simțit imediat mirosul de sânge. Ura lui Johnson față de foștii parteneri care l-au lăsat la greu era palpabilă. Când l-au auzit cum își blestemă tovarășii, i-au pus oferta pe masă libertate contra informații. A acceptat să fie sifonar, dar cu o clauză nenegociabilă. A jurat că nu va depune niciodată mărturie în instanță, indiferent de situație. În schimb, informațiile pe care le livra erau aur curat pentru anchetatori. El a fost cel care a turnat totul despre asasinarea lui James McBratney, o execuție brutală dintr-un bar din Staten Island în luna mai 1973. Victima făcuse greșeala fatală să-l răpească pe nepotul lui Carlo Gambino pentru răscumpărare. Martorii vorbeau despre 3 atacători care l-au pus la pământ. Angelo Ruggiero și Ralph Galione au fost săltați rapid, dar al 3-lea om rămăsese o umbră. Ei bine, acea umbră era chiar John Gotti. Johnson l-a auzit pe Gotti lăudându-se cu fapta și n-a stat pe gânduri. A ciripit tot la poliție, iar Gotti s-a trezit cu cătușele la mâini înainte să-și dea seama ce-l lovise. Și cât credeți că am încasat pentru trădarea șefului său? Doar $600. O sumă ridicolă, de parcă viața lui Gotti ar fi fost la reduceri. Soarta are un umor negru. Gotti a fost trimis exact la închisoarea Green Haven, unde Johnson își ispășea pedeapsa. Turnătorul și ținta lui au ajuns să împartă aceeași cantină. Asta nu l-a oprit pe Johnson. Dimpotrivă, a continuat să verse tot ce știa despre contractele de asasinat ale mafiei ca o fântână arteziană de secrete. Informațiile lui au dus la elucidarea cazului lui Tommy DeSimone, psihopatul sângeros, care a inspirat personajul din celebrul film Băieți buni. Ba chiar a dat în vileag ascunzătoarea lui Paul Vario din familia Lucchese. Totuși omul avea o loialitate sucită și greu de înțeles. În afară de cazul McBratney, a avut grijă să nu ofere probe directe, care să-l îngroape definitiv pe Gotti, de parcă ar fi vrut să-l protejeze parțial. Le aruncă polițiștilor piste false despre jocuri de noroc, în timp ce el continua să comită infracțiuni grave pentru mafie chiar sub nasul lor, fără nicio jenă. În 1979 și-a mânjit mâinile de sânge, eliminându-l personal pe Anthony Plate, un cămătar versat din Florida. Plate era judecat alături de Neil de la Croce, iar acesta din urmă se temea că partenerul său va ceda presiunii și va vorbi. Așa că a semnat condamnarea la moarte pe principiul morții nu vorbesc. Această mișcare i-a asigurat lui de la Croce libertatea scăpând basma curată și râzând în nas justiției. Sărim la decembrie 1981. Poliția din New York a dat peste un pont norocos ca un los câștigător. L-au filat pe Johnson fix când făcea un schimb dubios cu un dealer de droguri și arunca un pachet suspect în portbagaj cu o viteză suspectă. L-au urmărit până acasă și au tăbărât pe el. În pachet nu erau bomboane, ci un teanc gros de $50.000 cash. Fiind eliberat condiționat, a încercat o minciună gogonată urlând disperat că banii sunt câștigați la cursele de cai. Evident, nimeni n-a pus botul. Văzându-se încolțit, a comis eroarea fatală, le-a zis polițiștilor: luați banii și lăsați-mă. Asta a fost practic o sinucidere juridică. A dat peste polițiștii incoruptibili care l-au taxat imediat adăugând la dosar și acuzația de dare de mită, îngropându-l și mai tare. Ca să nu înfunde pușcăria din nou, a fost nevoit să facă pactul cu diavolul încă o dată. A devenit informator de data asta full-time pentru poliția din New York. Willie Boy credea că a scăpat ieftin și că poate jongla cu legea, dar a comis 2 greșeli capitale care aveau să-l coste scump, prea scump. Prima gafă monumentală a fost că a ținut secret față de procuror faptul că era deja ciripitor la FBI. Iar a doua greșeală, ei bine, aia a pus capac la toate. Când venea vorba de FBI, Johnson era mut ca un mormânt,
dar în fața polițiștilor locali ciripea mai ceva ca o privighetoare, devenind rapid informatorul lor preferat. A început direct cu artileria grea, arătându-le cu o precizie chirurgicală locul unde fusese aruncat Alfonso Indelicato, un greucean din clanul Bonanno. Polițiștii nu erau zgârciți și întorceau favoarea șoptindu-i ponturi valoroase, cum a fost cel despre razia poliției din iunie 1981. Johnson avea un al 6-lea simț pentru necazuri. Cum mirosea că un cazinou e compromis, se făcea nevăzut lăsându-i pe Frank De Chico și Anthony Rampino să fie săltați în timp ce el stătea liniștit. Dar adevăratul as din mânecă l-a păstrat pentru federalii. Le-a servit pe tavă planul detaliat al casei lui Angelo Ruggiero, cu fiecare colțișor desenat perfect. Cu o asemenea hartă în mână pentru echipa tehnică, a fost o joacă de copii să intre și să planteze microfoane în absolut toate ungherele casei. Și ca să pună capac Johnson, le-a vândut pontul suprem telefonul din camera fiicei, considerat sigur de toți era de fapt punctul nevralgic care trebuia ascultat. Ruggiero, gura spartă, se lăudase la Johnson că linia aia e curată, habar n-având că propria lui naivitate fusese deja transformată în bani gheață de informator. Spre sfârșitul anului 1984, procuroarea Diane Giacalone își ascuțea cuțitele, pregătind un dosar ricobeton împotriva lui John Gotti. Femeia era o dură și jumătate, un pitbull în sala de judecată, care nu lăsa nimic la voia întâmplării și vâna fiecare greșeală. A pus presiune pe FBI să dea cărțile pe față, forțându-l pe Johnson să depună mărturie oficială, urmând să le expedieze apoi în programul de protecție a martorilor. Agenții care monitorizau familia Gambino au luat foc pentru că mișcarea asta le dinamita ani întregi de muncă sub acoperire. Biroul s-a opus vehement, refuzând să sacrifice așa ușor găina cu ouă de aur care le livra informații din interior. Dar Giacalone nu s-a lăsat intimidată. A mers direct la procurorul districtual și a obținut undă verde să-și ducă planul la bun sfârșit. Imediat ce a pus mâna pe dosarul lui Johnson, i-a anunțat sec pe federali că va livra totul apărării, invocând dreptul legal la transparența probelor. Agenții au rămas cu gura căscată, fiindcă, de obicei, avocații mafiei trebuiau să facă cereri speciale ca să vadă asemenea detalii sensibile. Practic, le-a pus dosarul în brațe avocaților, înainte ca aceștia să ceară ceva, anunțând tot New Yorkul că Johnson este cârtița din organizație. Nu a durat mult și numele lui a apărut negru pe alb în rechizitoriu scris chiar lângă numele greilor pe care îi trădase. În fața instanței, procuroarea a cerut imperativ judecătorului ca Johnson să fie singurul inculpat închis preventiv, fără drept de cauțiune. Argumentul ei a fost simplu: dacă lăsau un trădător de conspirat liber pe străzi, era ca și cum i-ar fi semnat condamnarea la moarte. Dar totul era un bluf. În realitate voia să-l terorizeze psihic, să-l facă să cedeze de frică și să toarne absolut tot ce știa. Judecătorul a mușcat momeala și l-a trimis pe Willie Boy la răcoare pentru aproape 2 ani de zile. Polițiștii au încercat disperați să-l convingă să recunoască tot și să fugă în protecția martorilor, dar el s-a încăpățânat să refuze orice ajutor. A negat cu vehemență până în ultima clipă că ar fi fost informator, refuzând să accepte realitatea. După un an de pușcărie, soarta i-a jucat o festă macabră. S-a trezit nas în nas cu John Gotti pe holurile închisorii. I-a jurat șefului credință veșnică, iar Gotti l-a mințit frumos în față, asigurându-l că nimeni nu se va atinge de el. Finalul a fost o lovitură de teatru pe 13 martie 1987. Instanța a achitat pe toată lumea, iar inculpații au plecat acasă liberi. Willie Boy a răsuflat ușurat crezând că a scăpat și s-a întors la vechea lui viață, angajându-se chiar pe un șantier de construcții. Ce nu știa el era că avocații îi arătaseră deja lui Gotti dosarele FBI, iar sentința lui la moarte fusese semnată de mult. În dimineața zilei de 29 august 1988, la 6 fix, a fost ciuruit în timp ce mergea la muncă, corpul său fiind transformat într-o sită. Hai să dăm puțin timpul înapoi la începutul anilor 80, să vedem cum a început toată nebunia. FBI-ul
îl luase în vizor pe Angelo Ruggiero, încă din 1981, și își concentrase toate resursele pe casa acestuia. Motivul? Era clar, Angelo reprezenta legătura directă cu Joe Massino din clanul Bonanno, un fugar extrem de căutat la acea vreme. Deși casa era plină de telefoane, mandatul judecătoresc le permitea să intercepteze doar linia principală a locuinței. Ruggiero, paranoic din fire, evita linia principală și își discuta afacerile murdare folosind telefonul din camera fiicei sale. Federalii erau în impas până când guralivul de Ruggiero i-a dezvăluit acest detaliu lui Wilfred Johnson, așa cum v-am povestit. Echipele de filaj vedeau clar că la Ruggiero acasă era un dute-vino continuu, mașinile intrând și ieșind ca la o gară. De la fereastra etajului vecinilor de vis-a-vis agenții, aveau o vedere panoramică asupra porții, surprinzând totul în detaliu. Ca să aibă acces acolo, agenții i-au vândut proprietarului o gogoașă imensă. I-au spus foarte serioși că vecinul lui ar putea ascunde un spion sovietic. Proprietarul, speriat de moarte de povestea cu rușii, le-a pus imediat etajul la dispoziție pentru monitorizare. Prin primăvara lui 1982, lui Ruggiero a început să-i miroasă a ars și să bănuiască faptul că are musafiri ascunși prin casă. Momentul culminant a fost când soția lui a deschis ușa unei echipe de reparatori de telefoane, care erau evident niște impostori. Avocatul Michael Coiro s-a prins instantaneu că povestea e cusută cu ață albă și a strigat că ăia sunt agenți FBI. Mafiotul a intrat în panică totală și i-a ordonat avocatului să răscolească toată casa pentru a găsi dispozitivele de ascultare. Coiro nu a stat pe gânduri și a trimis o echipă de experți să scaneze fiecare milimetru din acea locuință. Experții în securitate au întors casa pe dos din beci până în tavan, jurând cu mâna pe inimă că e curată și lipsită de microfoane. Habar n-aveau că federalii le dăduseră clasă de mult. Echipa de filaj a jucat-o fin. Când i-au văzut pe tehnicieni că intră, au tăiat pur și simplu alimentarea microfoanelor de la distanță, apoi le-au repornit după ce a trecut pericolul. Șahmat. Individul chemat să verifice casa, John Conroy, un fost polițist cu nas fin, a simțit imediat disperarea clientului și s-a gândit să facă un ban rapid fără să miște un deget. I-a îndrugat lui Angelo că îi verifică liniile telefonice, deși omul n-avea nicio intrare și nicio pilă la compania de telefoane. Angelo a decartat pe loc $1.000, bani gheață 800 pentru așa ziși oameni din interior și 200 șpagă pentru buzunarul lui Conroy. Pe scurt, o țeapă ca la carte. Fostul Gabor a păstrat toți banii, a așteptat o săptămână de fațadă, apoi a venit triumfător să anunțe misiune îndeplinită. I-a mințit că fusese ceva agitație pe fir, dar a rezolvat el totul. Ruggiero, naiv, a pus botul și rângea fericit până la urechi. Ba chiar s-a lăudat cu marea ispravă la clubul Bergin, făcându-i practic reclamă gratuită escrocului printre mafioți. Așa a ajuns Conroy să se umple de bani țepuindu-i cu $1.000 pe greii clanului, inclusiv pe John Gotti, fratele său Gene, și pe durul John Carneglia. Distracția s-a terminat brusc în vara anului 1982, când Ruggiero a primit dovada clară că de fapt casa lui era o stație de transmisie pentru FBI. Ironia sorții făcea ca sediul FBI din Queens și bârlogul mafioților să fie gard în gard practic vecini de cartier. Evidențe tot intersectau prin barurile din zonă. Și uite așa, într-o zi, un agent a uitat din greșeală o servietă cu documente clasificate. Geanta era plină de rapoarte de filaj despre Ruggiero. Gura lumii zice că n-a fost neatenție, ci mai degrabă o mână unsă cu niște bani serioși pe sub masă. Indiferent cum s-a întâmplat, hârtiile au ajuns la familia Gambino și automat pe masa lui Ruggiero. Când a început să citească, l-au trecut toate apele. Nu doar el era monitorizat la sânge, ci toată rețeaua lor subterană. Erau toți pe listă Gene Gotti, Edward Lino și John Carneglia. Ăsta din urmă era un psihopat notoriu, un pericol public umblător.
Oficial avea un atelier auto cu fratele său Charles, dar în realitate acolo se spălau banii și se planificau toate mizeriile. Banii groși veneau din heroină, iar un informator, Willie Boy, le-a șoptit polițiștilor că Carneglia era omul de serviciu al clanului Gotti. Treaba lui era să facă dispărute cadavrele în cimitirul de mașini, iar tipul avea un umor macabru care îți făcea pielea de găină. Odată a trebuit să se ocupe de John Favara, vecinul ghinionist care l-a accidentat mortal pe fiul lui Gotti. Willie Boy a povestit că Carneglia era atât de sărit de pe fix, încât a tăiat degetele mortului doar ca să se amuze. Și cireașa de pe tort la o cină cu Ruggiero a aruncat unul dintre degete direct în supa prietenului său, așa de Caterinca. Dar degetul din ciorbă a fost mic copil, pe lângă ce a urmat. Imediat ce Ruggiero s-a prins de interceptări, FBI-ul a dat buzna peste el. Agenții i-au scos microfoanele de prin pereți chiar sub nasul lui, lăsându-l pe Ruggiero tremurând de frică. Știa că a comis-o grav. Pe înregistrări îi scăpase numele marelui șef Paul Castellano și nu în termeni prea măgulitori. Benzile alea au fost începutul sfârșitului. Datorită lor, FBI a obținut mandatul să planteze microfoane chiar în reședința lui Castellano. După 6 luni, lațul se strângea tot mai tare în jurul lor, ca o ștreangă invizibilă. Un fost asociat, Alfred Delentaș, a fost săltat și, ca să-și salveze pielea, a decis să cânte la procurori tot ce știa. Nu doar că a turnat tot, dar a ajutat la identificarea vocilor de pe benzile înregistrate în casa lui Ruggiero. Ziua judecății a venit pe 23 august 1983, când FBI a declanșat o razie monstruoasă în tot New Yorkul. Angelo Ruggiero, Gene Gotti, John Carneglia și toată crema grupării Bergin au ajuns după gratii. Acuzațiile erau de trafic de droguri, dar bomba cu ceas erau de fapt acele înregistrări audio care începeau să iasă la iveală. Nașul Paul Castellano a cerut imperativ benzile, dar tabăra lui Gotti, protejată de Nil de la Croce, a tras de timp și a refuzat să le predea. Aveau și de ce să se teamă. Pe lângă discuții despre afaceri necurate, benzile erau pline de înjurături la adresa lui Castellano. Big Paul nu s-a lăsat și l-a presat constant pe de la Croce să-și oblige subalternii să predea dovezile. Bătrânul Neil și-a apărat oamenii insistând că sunt doar bârfe fără importanță, care n-au treabă cu afacerile familiei. Războiul ăsta intern pentru casete a ținut tensiunea la cote maxime timp de ani de zile în sânul mafiei. Totul a explodat pe 25 februarie 1985, când însuși Castellano a fost arestat. A fost lovitura de grație împotriva șefilor celor 5 familii. Iar ironia supremă e că probele veneau chiar din microfoanele din casa lui Paul. Microfoane care au putut fi instalate doar pentru că Ruggiero a avut gura mare și mintea puțină. În vara lui 1985, avocatul lui Castellano a reușit în sfârșit să asculte benzile lui Ruggiero. Paul a luat foc instantaneu. Angelo nu doar că vorbea despre droguri, dar îl bârfea în ultimul hal cu oameni din afara cercului lor. Pentru un șef de talie a lui să fie vorbit de rău de un subaltern era insulta supremă, o palmă peste obraz care cerea răzbunare. Ruggiero îi jignise până și fiii care aveau o afacere cinstită cu pui, numindu-i în batjocură găinari și slăbănogi. Umblă vorba prin târg că de nervi Castellano decisese deja să semneze condamnarea la moarte pentru Gotti și Ruggiero. Pe 2 decembrie 1985, Nil de la Croce și-a dat ultima suflare. Odată cu moartea bătrânului Gotti, a pierdut ultima vestă antiglonț care îl proteja de furia șefilor supremi. John nu era prost să stea la tăiere până semna Paul Castellano condamnarea. Așa că a mutat primul și l-a pus pe Angelo Ruggiero să se ocupe de treburile murdare. Complotul s-a copt repede. Pe 16 decembrie, Castellano a fost ciuruit în plină stradă, schimbând radical ierarhia în familie. În acel moment de haos, Gotti s-a ridicat ca noul don. Oficial, Ruggiero părea doar un soldat oarecare în organigramă, dar în realitate era umbra șefului său. Înregistrările FBI au demonstrat fără dubiu că Gotti trăgea sforile și dădea ordinele prin el.
Nu veniți la mine cu probleme, rezolvați cu Angelo. Asta a fost directiva care a clarificat pentru toată lumea cine deține de fapt puterea. Totuși, Ruggiero a comis o greșeală monumentală, una care putea să-l coste capul. S-a crezut invincibil și a plănuit asasinarea lui Anthony Casso, zis Gaspip, numărul 2 din familia Lucchese. Nu e clar dacă ordinul a venit de la Gotti sau a fost vendeta lui personală, dar rezultatul a fost un dezastru total. Operațiunea a fost de un amatorism crunt. Casso a supraviețuit gloanțelor, s-a refăcut și i-a vânat pe incompetenții care au încercat să-l lichideze. I-a trimis pe toți în iad. După acest fiasco, Gotti a realizat că Angelo devenise o piatră de moară la gâtul lui și a început să se distanțeze. În iunie 1986, Ruggiero s-a trezit cu acuzații de extorcare și complicitate în asasinarea lui Castellano. Procurorii aveau un dosar subțire, dar inculpatul și-a săpat singur groapa. Când i s-a revocat cauțiunea, a făcut o criză de nervi. L-a amenințat pe judecător în fața tuturor, așa că a fost trimis direct înapoi la răcoare, fără discuții. Un an mai târziu, în vara lui 1987, a început circul într-un nou proces de data asta pentru trafic de heroină. Federalii aveau probe beton. Susțineau că încă de la începutul anilor 80, Ruggiero, fratele lui Gotti și Mark Reiter făceau afaceri necurate cu dealerii din Harlem. Nu vorbim de vânzări la colț de stradă, ci de o rețea internațională de narcotice organizată ca o corporație. Pe lângă asta mai aveau pe cap o acuzație legată de livrarea mărfii către James Jackson. Miza era uriașă, fiind vorba despre un lot de heroină evaluat la 10 milioane de dolari. Deși John Gotti nu stătea în banca acuzaților când s-a citit rechizitoriul în aprilie 87, procurorul l-a indicat direct drept nașul care orchestra tot haosul din umbră. Pentru jurați, totul părea un spectacol de teatru absurd, cum nu mai văzuseră vreodată. Asul din mâneca acuzării erau interceptările din casa lui Ruggiero, dar calitatea audio era execrabilă. Se auzeau doar zgomote de veselă și oale trântite de parcă nici nu vorbeau o limbă cunoscută. Totuși, puținele fraze inteligibile îți făceau pielea de găină, discutau despre tranzacționarea a peste 100 de kilograme de marfă pură. În timpul procesului, Mark Reiter, care era liber pe cauțiune, a aflat că partenerul său Jackson fusese transferat. A intrat în panică, convins că amicul său l-a turnat așa că a decis să fugă mâncând pământul. FBI-ul a alergat după el 2 luni până l-au săltat de sub soarele Californiei. Polițiștii sperau că Reiter va ceda și îl va da în gât pe Gotti pentru uciderea lui Castellano, dar omul a tăcut mâlc. Refuzând orice colaborare, locotenenții lui Gotti au trecut la tactici murdare de intimidare a juriului. Le-au urmărit mașinile, au notat numerele și le-au scotocit trecutul pentru a găsi materiale de șantaj. 5 jurați au fost luați în vizor. Unul a cedat presiunii și s-a retras pretextând că trebuie să aibă grijă de părinți. Ceilalți au început să dispară rând pe rând, inventând scuze penibile, doar ca să scape de proces. Judecătorul a mirosit că ceva e putred și a ordonat o anchetă, dar nu au găsit nicio dovadă concretă de mită. Concluzia: schimbarea judecătorului și reluarea întregului circ de la zero. La rejudecare s-au ascultat 239 de casete, dintre care aproape 100 proveneau direct din bârlogul lui Ruggiero. Avocații au încercat placa cu "nu se aude bine", dar adevărul răzbătea asurzitor din difuzoare. Vocea lui Angelo se auzea clar cum împărțea prada, vorbind despre livrarea a 500 de grame către evreul, adică Reiter. Ultimul cui în sicriu a fost bătut când un fost cărăuș a decis să rupă tăcerea. A recunoscut cu lux de amănunte că a cumpărat heroină de la oamenii lui Ruggiero cu 180.000 de dolari bani gheață. Cu un munte de dovezi pe masă, nu mai exista loc de interpretări sau îndoieli. Strategia apărării s-a prăbușit, iar jurații erau deja convinși de vinovăția lor. Mâna dreaptă a lui Gotti a căzut victima propriei guri sparte, trădat de înregistrările cu lăudăroșeniile sale. Ruggiero a ajuns într-o fundătură carieră în mafie terminată și o viață de petrecut după gratii. Așa arată prăbușirea de la extaz la agonie, într-o lume subterană, unde mila e mai rară decât aurul.
Situația s-a împuțit rău de tot, când Alfred de Lentach, vechiul tovarăș de combinagii al lui Angelo, a hotărât să treacă de partea cealaltă a baricadei. Ăsta a vărsat tot ce avea pe suflet, explicând cu lux de amănunte cum Ruggiero l-a atras în lumea drogurilor, bătând astfel ultimul cui în coșciugul fostului său amic. Dar soarta le-a jucat o festă incredibilă. După o săptămână de certuri și nervi întinși la maxim, jurații au anunțat că nu pot ajunge la un verdict comun orice ar face. Când s-a aflat motivul, lumea a rămas mască 5 din cei 12 jurați puseseră botul la o teorie a conspirației, crezând că FBI-ul a fabricat înregistrările alea. Judecătorul, strâns cu ușa, a anulat procesul, dar nici n-au apucat să se dezmeticească bine că Ruggiero s-a evaporat subit de pe banca acuzaților. După circul penibil din sala de judecată s-a întâmplat o minune la care nu mai spera nimeni. Instanța s-a înmuiat și l-a lăsat să iasă pe cauțiune. Dar ghinionul nu vine niciodată singur. Sănătatea lui s-a dus de râpă, fiindcă cancerul îl măcina agresiv și trebuia operat de urgență. Medicii i-au zis că are nevoie de vreo 2-3 luni de repaus ca să se pună pe picioare, dar sistemul judiciar nu are milă de bolnavi. Rezultatul a fost sec, l-au scos din dosar, iar procurorii și-au mutat tunurile direct pe Gene Gotti și John Carneglia, hotărâți să-i îngroape. De data asta, treaba a mers unsă. În doar 4 săptămâni, juriul a decis fără echivoc că ambii gangsteri sunt vinovați până în măduva oaselor. Pedeapsa a fost una cruntă fiecare. A primit câte 50 de ani de carceră, plus o amendă usturătoare de $75.000. Mark Reiter, care a ținut ciocul mic și nu și-a turnat, frații picat. Și el în plasă, fiindcă l-au legat rapid de o rețea internațională de trafic de heroină. Și ca să fie tacâmul complet, i-au mai trântit în cârcă și evaziunea fiscală, legându-l de mâini și de picioare în fața legii. Totul s-a terminat în luna mai, anul 1988, când Reiter a încasat închisoare pe viață, punând punct definitiv carierei sale de interlop. John Gotti privea tot spectacolul din sală, ca pe acești știind prea bine că flăcările dezastrului se apropie periculos de mult de pielea lui. Marele șef știa clar că toată această catastrofă îi se datorează lui Ruggiero și gurii lui sparte, care nu putea ține un secret. Scandalul interceptărilor care a adus potera pe capul lor, plus eșecul lamentabil în eliminarea lui Casso, au transformat vechea lor prietenie într-o ură de moarte. Sami Gravano a povestit mai târziu că Gotti spumega de furie în perioada aia, plănuind chiar să dea ordin ca Ruggiero să fie lichidat. Până la urmă l-au convins să o lase moartă, dar pentru Angelo a fost ca o condamnare la moarte socială. În lumea mafiei ajunsese un nimeni, un paria. A fost izolat total de afaceri, iar soldații de rând aveau interzis să-i mai vorbească. Singurul care a avut curaj să încalce regula a fost fiul lui John. Junior l-a respectat ca pe un unchi și i-a stat alături până la final, când Ruggiero a pierdut lupta cu cancerul pe 4 decembrie 1989. Cât despre John Carneglia, glumețul grupului acesta a trebuit să îi spășească 29 de ani grei, văzând lumina zilei abia în anul 2018. Spre deosebire de șmecherii de azi, el nu s-a făcut YouTuber sau influencer, ci a ales să stea în banca lui trăindu-și bătrânețea în liniște. Gene Gotti a ieșit și el cam în aceeași perioadă, dar Libertatea a avut un gust amar, pentru că intrase la răcoare din postura de șef respectat. Însă la ieșire nu mai valora 2 bani. Fusese retrogradat la rang de soldat simplu încă din timpul detenției, conform legilor dure ale organizației.